Salutare tuturor, eu mă numesc XDU și bine v-am găsit la un nou joculeț pe acest canal care se cheamă Friend Bow. Este vorba despre o fetiță care a fost ucisă familia și a ajuns la un azil și chestii, aventuri de astea, și este un joculeț horror și de strategie și SF, normal. Și vreau să-mi cer mii de scuze că n-am mai postat de 3 zile, dar nu prea am avut timp. Așa că hai să începem. Și m-am jucat un pic off camera ca să văd dacă merge. Totul este ok, în regulă. Se simte ca în rai. Îmi văd părinții. Par fericiți. Au un cadou pentru mine. Mă întreb ce este. E o pisică. E așa drăguță. E neagră ca noaptea. Îl cheamă Mr. Midnight. Este cel mai bun prieten al meu. Este singurul prieten al meu. Luăm cina și o văd pe mătușa Grace. Îmi place de ea foarte mult. E vineri, părinții mei ies în oraș. Mătușa Grace are grijă de mine. Ne distrăm așa de mult. E luni noaptea, mă joc cu Mr. Midnight. Dar ceva se simte în neregulă. O creatură ciudată este la fereastra mea. Nu-mi place. Mă sperii. Deodată se aude ceva. Este mama, țipând. Frate, mă trec fiorii. Vreau să văd ce e în neregulă. O lumină strălucește din camera părinților mei. Mă duc mai aproape. Și mai aproape. Și acum chestia asta brutală. Aaaa! Mama? Tata? Te rog, nu. V-am zis că-i... Mami? Tati? V-am zis că e un joc așa mai... horror, mai brutal, mai ciudat, mai... Iax. Așa, de aici nu se mai întâmplă nimic. Vin 2 oameni care... Mă duc la azil, pe pisica mea o pierd și atât. Capitolul 1. My Sober Day. Nu știu ce înseamnă My Sober Day, dar mă rog. 3. Aici am numărat la 3 ca să mă trezesc. Hai. Fran, cum te simți? Bine, cred. Doar tristă să văd aceleași lucruri. Tristețea este ceva pe care toată lumea o are. Eu vreau acasă. Nu te poți duce acasă, Fran. Trebuie să te faci bine. Trebuie să plec de aici. Vreau pisica înapoi. Pisica ta lipsește. Ar fi imposibil să o luăm înapoi. Dar acum am ceva pentru tine, Fran. Ce este? Vezi masa? Este o poșetă pentru tine acolo. E de la mătușa Grace. Ia-o. Asta a fost poșeta mamei mele. Deschide-o, este ceva înăuntru. Aha, mult de citit. Dragă Fran, aici este poșeta pe care îți plăcea așa de mult. M-am gândit că ți-ar plăcea să o ai. Când mă gândeam la tine, mi-am amintit că îți place să examinezi obiecte și să le combini între ele. Deci mă gândeam că o să o păstrez, mă rog, la. Niciodată să nu uiți că creativitatea este cea mai bun cadou pe care poți să-l ai sau ceva genul. Cu dragoste, mătușa Grace.
Este îngrijorată despre tine. Mătușa Grace? Deci, un alt motiv de a mă lăsa să plec. Păi, nu te îngrijora despre ea. Ea este bine. Pot să mă duc în camera mea acum? Scuzați că mă grăbesc, dar am filmat de prea multe ori și m-am enervat și nu vreau să mai stau să traduc. Da, poți să pleci, dar înainte să o faci, trebuie să ții noul tău medicament. Ce medicament? Se numește Duotin și te va face să te simți foarte relaxată. Asistentă, suntem pregătiți. Ceva nou, doctor Dern? Nimic, doar aceleași viziuni. Oh, înțeleg. Poftim, Fran, ia-ți medicamentul. Așa, stăm o leacă. I don't feel good. Nu mă simt bine. Și acum, viziuni, cad capete din tavan. Multe chiar. Iax. Cad pe jos. Oh, nu! Du-o înapoi în camera ei. Și asistentă, nu mai lăsa să ia așa ceva în viață. Iar film. Ai grijă, Franbo. Dacă părăsești azilul, te voi doborî, te voi omorî. Te voi prinde. Și o să te aduc înapoi la nefericire sau ceva. Fran, trezește! Medicamentul te va ajuta să scapi. O să te aștept în pădure. Te iubesc. E și o leacă trist, dar e și o leacă... Nu știu. Te bag în spereți. Cred că știți la ce mă refer. Și asta să înțeleg că e camera noastră. Trezește. Sunt încă aici. Ce bloc ciudat sau urât. Trebuie să plec de aici. Așa. Nu știu dacă vreau să închid episodul acum. Mai explorez o leacă. Asta ce? Numai. Să sperăm că asta nu va cădea pe capul meu când o să dorm. Blocat. Bun motiv ca să devin curioasă sau ceva. Se pare că avem 10 ani. N-am chef să citesc istoria. Asta ce? Oh, drăguță melodie. Asta ce? Re de New Tiny, la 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 bla bla. Hața, cața, cața. Hai, ce aici? Hai, mă, încarcă-te. Bun. Oh, vreau să știu ce scrie. Sunt curioasă. Ok. Salut! Bună, Fran! Îmi pare bine să te văd că te-ai trezit. Cât am dormit? 3 zile? Aoleu, 3 zile poate. A fost din cauza medicamentului? Da, a fost din cauza medicamentului. De asta nu vei mai lua niciodată. Alright. Ai, nu! Deci trebuie să fac ceva. Hai deodată! Așa, ce aș putea să mai fac? Taul, nu trebuie de asta, mă rog. Bun. Picioarele mele se simt foarte bine. Cu asta ce pot să fac? Sunt...
Combine. Stai. Nu. Use. Nu știu. Doamne! A căzut perdeaua. Doamne! Tanti! Asta, asistent, ceva s-a întâmplat. Vezi? Nu ești nimic decât belea. Ce este? Am încercat să mă uit afară pe geam și perdeaua a căzut. Da, fix, din greșeală. Acum trebuie să se repare asta. Urmează-mă. Ai până vii tu, eu stau aici. Ok. Dar de ce se încarcă așa de mult? Hai, tanti, fă ceva. Ceva lipsește. Ai văzut cârligul care ține perdeaua sus? Nu, nu, doamnă. N-am văzut nimic. Ok. Acum trebuie să mă duc să văd dacă găsesc un cârlig sau ceva gen. Nu, am citit tot. Acum hai să vedem, să cotrăbăim pe aici. Ok. Euleu! Bine. Eu. Bun. Acum ce facem? Nu? Empty battle, empty g. Stai. Dacă fac... A. Nu. Nu poți combini nimic. Asta e. Îți voi lua nasul. Ți-l voi lua. O, da. Copilule. A secret box. Poți combina asta cu asta? No. Examine. It's open. Use. Open something. Combine. Fuck. Ce poți să? Poți deschide ușa. Păi cam atât a fost cu acest episod. Mă numesc XDU și dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și să apăsați și butonul de subscribe și ne vedem data viitoare.